Bună ziua și bun găsit într-o zi specială, Hristos a înviat, e Duminica de Înviere și avem doi invitați speciali. E o pauză, am făcut o pauză anul trecut, era un an special, nici ăsta nu e unul obișnuit. În studioul Digi24, în ziua asta, specială, o discuție liniștită cu doi oameni ai bisericii. Este vorba despre domnul Vasile Bănescu, purtător de cuvânt al Bisericii Ortodoxe Române, și părintele Francisc Doboș. Vă mulțumesc că ați venit. Și noi vă mulțumim, Hristos a înviat. Adevărat, a înviat. Lângă mine, ca de fiecare dată, colegul Florin Negruțiu. Bun găsit, Florin. Bună ziua, bine ați venit. Mă bucur să reluăm tradiția emisiunii astea de Paști. E o bucurie deosebită și prietenia care ne leagă în ceea ce privește prietenia dintre cultele noastre, dintre biserici, dar și prietenia personală. Legătura pe care am avut-o în toți acești ani, dând mărturie atât despre biserică cât și despre credința noastră. Evident, cu ceea ce presupune o credință întrupată într-un țesut social. 2 ani grei, domnule Bănescu. Mai ales ultimul dintre ei. Și ne aflăm în al doilea, într-adevăr, un an, acesta în care ne aflăm, sigur, o zi inundată de lumina aceasta a bucuriei învierii pentru creștinii ortodoxi. Nu s-a stins încă lumina bucuriei confraților creștini catolici, tot lumina aceasta a învierii. Această lumină firește că e mai intensă în zilele de sărbătoare. Toate zilele de sărbătoare însă din anul care a trecut au fost oarecum umbrite de îngrijorare, umbrite de teamă, umbrite de suferința care sunt sigur a atins aproape orice familie din această țară, pentru că chiar dacă nu în mod direct am traversat ceva dramatic, sigur cineva cunoscut nouă a făcut-o. Așadar, peste această, aș spune, ceață a îngrijorării, a suferinței de multe feluri, mai ales mă gândesc la cei în vârstă, se așterne din când în când și liniște și bucurie care se resimte mai ales în cadrele restrânse ale familiei. Anul acesta, iată, este mai bine din acest punct de vedere, inclusiv din punctul de vedere al unei experiențe pe care toți am dobândit-o. Dacă anul trecut pe vremea aceasta ori becăiam cu toții într-o beznă a necunoscutului care urmează, anul acesta, cu un preț sigur foarte scump, am ajuns în punctul în care putem totuși aprecia și gravitatea situației și ceea ce trebuie să facem cu adevărat. Chiar dacă nu toți am internalizat așa cum ar fi trebuit, lucruri care ar fi fluentizat, ca să spun așa, măsurile menite să ne protejeze. În general, eu cred că oamenii au reacționat bine, mă refer la oamenii care compun cultele religioase, pentru că, firește, pătrunderea într-un spațiu sacru presupune un tip de pietate, ordine, respect, ascultare. E un cuvânt creștin cu conotații ortodoxe și nu numai, dar au fost și cazuri în care, dumneavoastră le-ați tratat cu atenție, oamenii nu au dat chiar dovadă de înțelegere deplină a riscurilor. Firește că s-au creat, după părerea mea, niște puncte extreme. Au apărut radicalisme în toate straturile societății noastre, alimentate de o așteptare indefinită, alimentate, aș spune, de o deficitară comunicare la nivel social. Dialogul social, cel puțin în prima parte a acestei încercări prin care încă trecem, n-a fost unul suficient de bine articulat. Nu avem cultura dialogului consacrată în spațiul nostru public. Avem voci, avem monologuri, avem un aparent și inconsistent dialog. Cred, sper că am învățat mai multe din această încercare, pentru că e limpede, nu învățăm decât dând cu capul de un prag în mod dureros. Altfel,
lecțiile, teoriile, discursurile, predicile neumplute de un tip de experiență personală nu ajung prea departe. Au fost niște ani dificili, niște luni în care inclusiv bisericile au fost închise, au fost oameni nemulțumiți, au fost proteste, dar soluția pe care ne-o prezintă autoritățile este următoarea. Nu putem să ne revenim la normal decât dacă ne vaccinăm. Întrebarea mea pentru amândoi este următoarea. Există altă cale decât vaccinarea pentru a ne recăpăta viețile? Adaug doar atât. Mai există calea naturală, sigur, a contaminării și imunizării prin îmbolnăvire. Nimeni însă nu cred că optează în mod rațional pentru asta, însă în paralel cu acest aspect funcționează și acea teamă de niște vaccinuri apărute foarte repede, o teamă care s-a instalat în mintea multor oameni care, firește, n-au făcut nici efortul să se informeze din surse înalte. Nu au acces la ele o majoritate. E limpede. Acest lucru cred că a contribuit la întreținerea unei rezerve pe care mulți, poate prea mulți, și-au luat-o față de problema vaccinului. Deci ori ne vaccinăm, ori ne îmbolnăvim. Altă cale nu e ca să scăpăm de pandemie. Eu m-am vaccinat. Prima doză. Peste două zile voi face apelul. Nu pot să dau mărturie decât despre ceea ce fac. Noi nu predicăm bisericile, nu predicăm un vaccin. Noi îl predicăm pe Iisus Hristos, mort și înviat. Hristos mort și înviat în viețile noastre, în acest an de frică, tot ceea ce s-a întâmplat, nu putem să nu citim Sfânta Scriptură, misterul morții și învierii lui Hristos, în afara istoriei noastre acum. Pentru că acum trebuie să se întrupeze cuvântul pe care îl proclamăm. Evanghelia pătimirilor lui Hristos în pătimirile noastre, în fricile noastre. Eu nu pot să dau altă mărturie decât cea a Bisericii Catolice, împreună cu Biserica Ortodoxă, dar aici fac apel la exemplul Sfântului Părinte, la Sfântul Scaun. Evident că pentru mulți erau probleme care se ridicau referitor la moralitatea vaccinurilor, cum sunt ele făcute. Aici Sfântul Scaun ne-a asigurat comisiile de bioetică că nu sunt probleme de ordin moral în a ne vaccina. Chiar dacă pe undeva ar mai fi urme care nu duc acolo sau nu sunt atât de pure. Nu pentru că nu ar fi sigure vaccinurile, ci doar din punct de vedere moral, pentru că s-ar folosi urme sau oricum celule sau embrion de la fetuși avortați. Asta era singura problemă. Ceea de ordin moral. Dar nu. Ceea ce nu e cazul. Nu este cazul, nu. Nu este cazul. Sfântul Scaun și comisiile de bioetică ale Sfântului Scaun au dat asigurări. Vaccinurile sunt pot fi folosite fără probleme de ordin moral. Cele de ordin medical le știm deja. Nu avem probleme din acest punct de vedere. Nu predicăm un vaccin, dar noi predicăm această apropiere de Hristos, adică învierea Lui din morți în viața noastră. Să nu mai trăim cuprinși de frică, de frica pandemiei sau de orice tip de frică care să ne învrăjbească, să ne pună unii împotriva celorlalți, pentru că ce am văzut în ultima perioadă, această învrăjbire foarte mare, care nu duce la bună înțelegere. Nu am nimic cu cei care nu vor să se vaccineze. Vaccinul nu este obligatoriu. Lucrul acesta este foarte clar. Nu ne obligă nimeni. Eu l-am făcut. Toți cei dragi mie îl fac, acest vaccin, pentru a ne feri de contaminare. Și pentru a-i feri pe ceilalți de forme grave de boală, în caz că ne contaminăm. Domnule Bănescu, știu că ați făcut-o, dar cred că este important să o mai faceți o dată și să explicați și telespectatorilor care este poziția oficială a Patriarhiei, a Sfântului Sinod, a Bisericii Ortodoxe Române în privința vaccinării. Când vorbim despre vaccin, într-o pandemie mai ales, vorbim de un lucru absolut elementar.
De aceea a te vaccina nu e un act de eroism, e un act de elementar bun simț, dacă, evident, te informezi și afli niște lucruri de la niște specialiști în legătură cu acest vaccin. Din această perspectivă, constant și înainte de pandemie, Biserica Ortodoxă Română, din câte știu, Biserica Romano-Catolică la fel, a fost permanent favorabilă actului de vaccinare. Dumneavoastră ați vorbit aici cu mulți specialiști. Vaccinarea este un reper de aur în istoria medicinei, în istoria actului medical universal. Datorită apariției unor vaccinuri, au fost salvate sute și sute de milioane de vieți. Așadar, poziția bisericii, poziția creștină, într-un mod natural, este aceea de a fi favorabilă unui act profilactic menit să salveze niște vieți într-un context foarte, foarte dur. Dincolo de asta s-a creat însă o discuție, vă amintiți, a implicării bisericilor, a cultelor religioase, în campania de vaccinare. Aici mi s-a părut a exista un deficit de comunicare din partea celor care au solicitat, aș spune, sprijinul cultelor religioase. Pentru că oamenii înțeleg prin asta, unii mai ales, un fel de invitare la supunerea cultelor religioase unei presiuni din partea statului care apelează la ele pentru a promova niște vaccinuri. Ori lucrurile nu stau așa, nici în mintea autorităților nu cred că lucrurile stau așa. Eu fac o diferență pe care am explicitat-o de câte ori am putut. Una este campania de vaccinare, în care nu au onoarea și căderea să se implice decât oameni care chiar au ceva de spus pe tema vaccinului și a conținutului actului de vaccinare, și alta este un act elementar, necesar, aș spune salvator, de informare, în care se pot implica reprezentanții ai cultelor, cum e cazul meu și al părintelui Francisc, invitând la informare, pentru că informarea reală contracarează dezastrul posibil al unei dezinformări. Ori cu asta ne confruntăm. Așadar, biserica nu e implicată, pentru că n-are cum să fie implicată într-o campanie de vaccinare, ci în promovarea unui act de informare. Ce înseamnă concret lucrul acesta? Preoții care au primit în toate cultele religioase un document oficial oferit prin Secretariatul de Stat pentru Culte din partea Ministerului Sănătății, un document care descrie într-un mod accesibil cum au apărut aceste vaccinuri, ce presupun ele, ce înseamnă beneficii și așa mai departe, un document de câteva pagini citit, însușit într-un conținut accesibil pentru clerici, pentru că, evident, clericii sunt oameni care socializează punctual cu mai multă lume, oameni care, ajungând la biserică, sigur, nu pun problema discuțiilor despre vaccin în biserică, dar inevitabil se poartă discuții și extraliturgice. Și atunci, dacă preoții, clericii, sunt ei înșiși informați dintr-o sursă oficială, sigură, sigură atât cât putem fi siguri ca oameni, evident, pentru că nimeni nu are certitudini decât cei care se blochează în ele. Dar a te informa, a acorda atenție părerilor unor oameni implicați în cercetare, unor specialiști care nu trebuie bănuiți a priori că au niște interese, acesta mi se pare un lucru de igienă mentală, spirituală, chiar morală. Bun, recomandați, ca la sfârșitul slujbei, în acele discuții cu enoriașii, preoții, să spună, mergeți să vă vaccinați, oameni buni? Nu cred că acest mesaj poate fi formulat așa. Unii pot să o facă și nimeni nu le-ar spune nimic împotrivă. Cred că ceea ce ar trebui spus e ceea ce am făcut eu. Am spus, e absolut necesar să ne informăm. Unde ne informăm în legătură cu un vaccin? Ne informăm pe site-uri obscure? Ne informăm pe Facebook? Sau mergem și citim niște surse creditate de niște specialiști? Așadar, cred că un preot ar trebui să spună, iubiți credincioși, informați-vă, vorbiți cât mai mult cu medicii dumneavoastră, cu medicul de familie, pentru că informația care are credibilitate în fața unui om în legătură cu o problemă ca vaccinul, nu va fi totuși informația
lipsită de un conținut consistent venită din partea unui cleric. Pentru că dacă credinciosul îl întreabă pe ce vă bazați, părinte, afirmația dumneavoastră, preotul nu va ști să răspundă până la capăt în legătură cu lucruri de amănunt. Dar invitarea la informare cred că e salvatoare și înțelegeți ce vreau să spun. Nu este o banalitate ca cineva să ajungă să se informeze. Aș spune că e ceva foarte important și asta pot să facă clerici. Părinte Francis. Eu mă gândesc la următorul aspect. Săptămâna trecută, invitația sau ideea care i-a venit lui, sau la el am văzut-o, la Lucian Mândruță. Cer scuze că îl menționez pe Lucian Mândruță, dar nu cred că se poate discuta și cu Lucian. Cred că nu se supără. Nu se supără deloc. Din potrivă. Invitația pe care a făcut-o sau ideea pe care a avut-o Lucian Mândruță, ceea ce nu poate face statul român. Să-i spună celui mai cunoscut manelist din această țară, sau mai multora, să facă un cântec care are milioane de vizualizări. Cred că este campania cea mai bună. Cineva îmi spunea, păi manelizăm vaccinarea? Nu. O eficientizăm. Pentru că dăm mesaje care să ajungă la toți oamenii din această țară. Și la cei care nu se uită la televizor, dar care ascultă muzică. Evident, pare o glumă, dar mesajul pare să fie cât se poate de serios. Avem nevoie să renunțăm la această mască. Și la cealaltă, care nu se află pe chipul nostru, dar e uneori în interiorul nostru, masca ipocriziei. Și eu spun, și îl parafrazez pe Sfântul Apostol Pavel, cine mă va despărți de dragostea lui Hristos? Oare necazul, strâmtorarea, închisoarea, masca, spun eu, sau tot ceea ce înseamnă această perioadă? Oare conspirațiile? În niciun caz. Nu predicăm măsuri medicale, predicăm apropierea de Hristos, predicăm oamenilor să se împace între ei, să se împace cu Dumnezeu, să se spovedească, să participe la Sfânta Liturghie, să se împărtășească. Ceea ce, de fapt, au făcut în toată această perioadă, în ultimele luni, cu precădere, din vara anului trecut, de când am redeschis bisericile cu toate măsurile de siguranță. Asta s-a întâmplat. Nu s-a întâmplat nimic în interiorul bisericii. Nu am auzit de oameni care să se fi infectat în cadrul sfintelor slujbe. Am avut atât de mare prudență și grijă încât să le explicăm oamenilor. Oamenii au înțeles foarte bine și s-au conformat. Luăm o scurtă pauză și ne întoarcem imediat. Rămâneți alături de noi, doamnelor, domnilor, revenim. Ne-am întors, emisiunea În fața ta continuă. În această zi specială, doi invitați. Este vorba despre părintele Francesc Doboș și domnul Vasile Bănescu, purtător de cuvânt al Bisericii Ortodoxe Române, al Patriarhiei Române. Discutăm despre vaccinare, domnilor, și despre felul în care părinte domnule Bănescu, cultele se implică în, cum numeați dumneavoastră, domnule Bănescu, informarea credincioșilor în această zonă, acum. Biserica Ortodoxă Română, mă uit către dumneavoastră, domnule Bănescu, are această organizare și disciplină, felul în care este ea organizată, permite Patriarhiei să primească rapid și mesaje din partea preoților simpli din ultimul cătun din această țară. Puteți lua pulsul societății, puteți lua pulsul comunității ortodoxe din România. Cum sunt poziționați oamenii față de vaccinare? Mi-ar plăcea să vă dau dreptate total. Din nefericire, la Patriarhia Română nu ajung mesajele ultimilor preoți din cele mai îndepărtate cătune. Nu e cazul, pentru că structura de organizare a Bisericii Ortodoxe Române e una, așa cum știți, pornind de la nivelul Patriarhiei Române, ca for suprem administrativ, apoi mitropolie, arhiepiscopie, deci eparhie, protopopiat, parohie. Aceste informații ajung
în primul rând, la structurile incipiente și ulterior mai sus. Mă întrebați de puls. Înainte să vă spun asta, aveam în minte un joc, aș spune, nefericit total de cuvinte pe care îl fac unii declarați zgomotos antivacciniști din rândul clerului. Oameni care spun că nu ne trebuie vaccin pentru că vaccinul autentic și cel mai bun este Sfânta Împărtășanie. Când am auzit asta, să știți că realmente m-am cutremurat. De ce? Nu pentru că Sfânta Împărtășanie n-ar fi lucru cel mai sfânt din viața noastră a creștinilor, ci pentru că e comparat acest lucru cel mai sfânt, trupul și sângele lui Hristos, cu un vaccin. Mi se pare că acești oameni nu doar că se înșală profund, dar comit, fără să-și dea seama probabil, comit un fel de sacrilegiu, pentru că a-L compara pe Hristos cu un vaccin este ceva sacrileg. Deci este total nedrept să arunci în spațiul public astfel de cuvinte, amestecând planurile voit sau nu, comparând un act medical cu un act prin excelență spiritual, amestecându-le și trăgând concluzia tu ca înțelept autoimprovizat că ai găsit leacul la orice și că n-ai nevoie de nimic altceva. Vreau să spun prin asta că se confundă planurile cu preț nefiresc, cu un preț nefiresc și dureros. Nu trebuie să amestecăm lucrurile. Sfera credinței și sfera rațiunii, deși nu sunt în adversitate, sunt sfere diferite. De aceea e greu pentru cei care se instalează doar în sfera rațiunii să înțeleagă, de exemplu, ce rol joacă Sfânta Împărtășanie în viața omului credincios, așa cum unora care au ales să se instaleze exclusiv în sfera credinței lor, ignorând și chiar vituperând la adresa sferei rațiunii, să ajungă la astfel de concluzii sacrilege. Aceste sfere sunt conciliabile în măsura în care împrietenești în mod firesc credința cu rațiunea, care și ea e un dar al lui Dumnezeu și compune chipul nostru spiritual dumnezeiesc. Am vrut să menționez asta pentru că mi se pare că un astfel de mesaj a demobilizat pe foarte mulți oameni credincioși, un mesaj care a fracturat, aș spune, un dialog firesc, fie el și mental, între oamenii credincioși și oamenii dintr-o sferă științifică. Acest conflict este fals și închei prin a spune că acest conflict este ireductibil doar când e vorba de două credințe încremenite și inflexibile. Nu există conflict real între știință și credință, există de fapt mereu un conflict între două credințe care nu vor să intre în dialog. Aici e marea problemă. În legătură cu pulsul pe care dumneavoastră sperați că vi-l pot traduce, eu știu că foarte mulți oameni s-au vaccinat, oameni credincioși, cunosc astfel de oameni. Nu am acces la cifre, dacă mă întrebați, și îmi pare rău, pentru că nu s-a făcut niciun fel de centralizare, nici nu știu dacă există așa ceva la alte culte, nu cred, dar suntem pe drumul acesta al ieșirii din pandemie și cred că la un moment dat, văzând acești oameni sceptici, oameni care nu se pot baza pe nimic decât pe niște zvonuri legate de cât rău ar putea face un vaccin, acești oameni vor înțelege, din păcate poate printr-o suferință personală a lor sau a unor apropiați, că vaccinul nu-ți face rău și că trebuie să te sfătuiești cu medicul în privința profilului tău medical. E firesc să faci asta. Asta am făcut și eu, asta ați făcut-o și dumneavoastră. Când optăm pentru un act care are legătură directă cu sănătatea noastră, optăm într-un mod responsabil care presupune o informare. Nu poți să spui că ești un om responsabil dacă alegi să rămâi dezinformat. Lucrurile sunt contradictorii. Un om responsabil e un om care
e capabil de un act de alegere, de opțiune, în urma unui act de informare. De aceea pledez pentru informare. Să vedeți acum ce atacat veți fi pe site-urile astea ultraconservatoare, care oricum susțin că Vasile Bănescu nu ne reprezintă biserica. Întrebarea mea pentru dumneavoastră, domnule Bănescu, este cum vedeți aceste procesiuni de manifestanți cu icoane, grupurile astea antivacciniste care mărșăluiesc prin București, susținând că trăim într-o dictatură medicală și că vaccinurile ucid? În primul rând le-aș numi nu grupuri, ci grupuscule. E vorba de oameni foarte puțini, de fapt, raportând asta la numărul credincioșilor care compun biserica. E vorba de voci stinghere. Dar de unde vin? Că mi se pare că vin de niște biserici sau mănăstiri, oricum nu sunt simpli. Din biserici n-aș spune, acești oameni sunt greu de identificat ca origine. În mod normal, monahii autentici nu ies niciodată să mărșăluiască pe străzi. Deci un călugăr autentic e un om legat prin niște voturi de o mănăstire în care a optat să trăiască și nu iese decât cu binecuvântarea starețului. Monahismul are niște rigori asumate de cei care fac acest pas cu vocație și așadar oamenii aceștia, pe care îi mai văd și eu uneori, cu un telefon mobil în mână, cu o cruce în alta, cu un steag fluturând în spate, nu reprezintă în primul rând biserica. Orice biserică cred că are, aș spune, insulele ei probabil foarte mici de radicalism. Există, evident, radicali. Acești radicali și-au confecționat un creștinism după chipul și asemănarea lor, un creștinism din care lipsește ideea de dialog, lipsește ideea de informare, de cultură. E un creștinism ermetic, sui generis, un creștinism care n-are legătură cu revelația creștină autentică. Dacă îmi permiteți, în completare, mă gândesc la situațiile acelea, pentru că există cei care își iau informațiile doar dintr-o singură sursă și nu diversifică. Nu se informează pe canale oficiale și ajung, există creștini, nu doar ortodoxi, chiar și catolici, care ajung să spună, păi, mie Dumnezeu mi-a spus, la o astfel de replică, nu am alta decât să spun că mie Dumnezeu mi-a spus că ție nu ți-a spus nimic. Adică nu putem să facem acest dialog sau pretinsă abordare spiritualistă în formă de revelație privată. Trebuie să ieșim din această zonă a radicalilor liberi reactivi. Pentru că radicalii liberi în chimie, în biologie, sunt importanți, au rol benefic. Dar atunci când destabilizează, dau peste cap o biologie. Evident, avem nevoie de echilibru, avem nevoie de credință, avem nevoie de rațiune, sunt darurile lui Dumnezeu. Pentru a trăi nu doar eliberarea de vaccin, pentru că problema noastră e acum, anul acesta, anul trecut, vom scăpa de mască și de ipocrizie. Sperăm, sau poate de ipocrizie mult mai greu decât de virus. Ca să-L putem mărturisi pe Hristos, cei care credem, fără să-L băgăm pe gât nimănui, oameni care se uită și la televizor și care nu sunt de acord nici cu biserica, nici cu credința, să se poată simți confortabil în libertatea lor de a nu accepta. Pentru că asta este libertatea pe care Dumnezeu ne-o dăruiește. Nu ca să impunem viziunea noastră, ci noi o mărturisim. Noi nu-L impunem pe Hristos în via din morți, suntem în Duminica Învierii. Dar îl mărturisim. Iar dacă mărturia noastră rămâne doar aceea a cuvintelor și nu se vede pe chipul nostru o strălucire a tainelor pe care le-am celebrat sau la care am luat parte, atunci rămânem doar vorbitori în van, în gol. Avem nevoie să dăm această mărturie în permanență, dar o mărturie care să însoțească trăirile noastre, acțiunile pe care le întreprind bisericile noastre și nu doar în privința vaccinării și a informării. Și aici doream să precizez încă de la început, este Duminica Învierii.
pentru credincioșii, evident, ortodoxi, dar de asemenea și pentru credincioșii catolici. Greco-catolici, pentru că nu, nefiind un reprezentant al bisericii greco-catolice, și ei celebrează astăzi Paștele împreună cu credincioșii ortodoxi și cu ceilalți credincioși evanghelici, din bisericile evanghelice, toți ne regăsim în această mărturie bucuroasă, dar în același timp responsabilă a trăirii noastre creștine, care ne implică în societate, în binele comun, în acțiuni care să favorizeze viața, nu doar o predicare a unor frici și superstiții, ci o credință autentică în Dumnezeu. Luăm o scurtă pauză și ne întoarcem imediat. Rămâneți alături de noi. Ne-am întors, emisiunea Fața Ta continuă în această duminică specială a Învierii. Vasile Bănescu și preotul Francis Dobor sunt invitații de astăzi. Am discutat despre vaccinare, mult despre implicarea cultelor în campania de vaccinare prin informarea credincioșilor. Cum or să treacă credincioșii ortodoxi, catolici, greco-catolici și anul ăsta? Eu sper că îl vor traversa, și ne includem pe toți aici, într-un ritm cel puțin interior, mai bogat în niște cadențe care traduc un mod de înțelepțire mult spus, că nu ne înțelepțim. Dar putem să vedem ceva mai clar lucrurile. Cine nu învață chiar nimic dintr-o experiență, sigur că e mereu condamnat să o repete. Acum nu e vorba de pandemie, sperăm să nu ne mai confruntăm cu asta, dar din păcate putem repeta ignoranța, putem repeta un act de ignoranță, putem repeta un act de pasivitate față de celălalt. Am apucat să o spun, o mai repet, grija față de aproapele este un principiu creștin de aur și în context de criză, de boală comunitară, grija față de celălalt e o datorie de natură spirituală. De aceea am acceptat în mod firesc niște măsuri de precauție, niște măsuri menite să ne protejeze, pentru că e o datorie nu doar să-mi fie mie bine, ci inclusiv să-i fie bine celui de lângă mine. E principiul relației mântuitoare din cadrul creștinismului, grija față de celălalt, deci relația cu el. Eu sper deci să avansăm în acest an spre sfârșitul acestei pandemii. Firește că acest sfârșit este inevitabil, din fericire, pentru că imunizarea este în creștere. Acest lucru trebuie să-l spunem și trebuie să aprindem niște lumini ale speranței pentru cei de lângă noi, pentru fiecare dintre noi. Nu speranțe inventate, ci speranțe adecvate la o realitate. Avem multe de făcut, e clar. E un efort să te informezi pentru unii. E un efort să te smulgi din această încremenire în care te-ai obișnuit și să te lași informat doar de vecinul. E foarte comod, sigur, să stai nefăcând nimic când multe lucruri ard în jurul tău. Dar nu e onorabil. Ori un creștin trebuie să integreze în viața lui, în modul lui de viață zilnic, niște valori inclusiv precum această noblețe, această finețe în relația cu altul, această grijă manifestată în diverse feluri față de ceilalți. Degeaba ne numim creștini, inclusiv în ziua de Înviere, dacă nu ne gândim la cel care e prezent alături de noi permanent și mai ales într-o asemenea zi, la Hristos cel Înviat, pentru că dacă mărturisim că suntem creștini, trebuie să răspundem unora care ne întreabă cum dovediți că sunteți creștini. E suficient să te autointitulezi creștin? E suficient să fii botezat creștin? Firește că nu e suficient dacă viața ta nu capătă niciun pic de strălucire prin învecinarea cu prezența lui Hristos, model de noblețe, de bunătate, de milă, de implicare în viața acelui sărman. Acestea sunt lucrurile care contează. Ori, dacă nu facem asta, repet,
rămânem la nivelul unei credințe ritualice, unei credințe magice, care nu salvează pe nimeni. Ne salvează bunătatea, cu majusculă. Aceasta e frumusețea despre care vorbea Dostoievski. Frumusețea morală te salvează. În principiu, bunătatea, care are multe chipuri. Părinte Francisc, mulți dintre noi, cei care se uită, și dumneavoastră personal, au trecut prin momente personale dureroase în această perioadă. Ați avut membrii din comunitatea dumneavoastră credincioși care să vină și să vă întrebe ce să facă? O, da. Și în mod special tineri. Segmentul acela activ, aș îndrăzni să spun. Care au obosit, evident. Nu am obosit și noi, am obosit și noi. Dar ne păstrăm încrederea, ne păstrăm speranța. Oamenii au nevoie, nu doar să fie ascultați. Au nevoie să-L întâlnească pe Dumnezeu. Azi, de înviere, aprindem lumânarea. Dumnezeu ne mântuiește. Dumnezeu ne mântuiește prin moartea și învierea Lui. În această situație de pandemie, vaccinarea nu ne mântuiește, dar ne poate vindeca sau ne ferește de îmbolnăvire. Nu confundăm planurile, dar nu le excludem. Unul nu le exclude pe celălalt, așa cum am spus. Credință și rațiune. Foarte mulți oameni au avut nevoie să se regăsească, au avut nevoie să descopere esențialul. Pentru că, țin să spun, până acum, până să vină o pandemie, de ce pandemia să nu se transforme într-o oportunitate? Dincolo de ceea ce a însemnat. Eu l-am pierdut pe tatăl meu. De fapt, l-am câștigat pentru cer. Dar nimeni nu-și dorește să aibă rudele direct în cer. Logic, acum, la prânzul din ziua de Paști, dar la fiecare prânz de duminică, eu cu familia mea, mama mea, frații, cumnatele și nepoții mei îl amintim pe tatăl meu. Mâncăm, bem împreună, dar tata este cu noi. Nu ne bântuie, ci este prezent. Adică în iubirea noastră, noi îi considerăm pe cei dragi, care nu mai sunt cu noi, prezenți. Tata a murit de COVID? Da. De fapt, dacă nu era COVID-ul, nu murea. A avut și alte afecțiuni, evident, pentru ca să nu dăm vina doar pe COVID. Dar a avut. Toată familia mea a avut. Eu nu am avut până acum. Nici nu doresc lucrul acesta, evident. Dar este importantă legătura care se creează. Sensul pe care îl dăm vieții noastre pe pământ, dincolo de boală, de suferință, dincolo de COVID, dincolo de vaccin, avem nevoie să redescoperim iubirea, legăturile noastre, să nu înjumătățim sau să nu dezbinăm societatea, ci să ne ajutăm reciproc. Fie că optăm să ne vaccinăm sau să nu ne vaccinăm. Nu ăsta este elementul principal, ca să nu ajungem la o dezbinare. Sunt multe alte slăbiciuni ale noastre și frică și ură socială sau personală. Avem nevoie să redescoperim ca în acei oameni care îl caută pe Dumnezeu, care caută în preot sau prin preot un sfat, o apropiere, o înțelegere, dar de asemenea și o inimă capabilă să îl asculte. Oamenii au nevoie să fie ascultați. Pentru că aveți această poveste personală și ați trecut prin ea și bănuiesc că a fost greu. Dacă vine un credincios la dumneavoastră și vă spune că COVID-ul ăsta nu există, pentru că a văzut la televizor, nu vă vine așa puțină mânie în vorbe, în priviri? Nu. Pentru că nu mă ocup chiar și cu tot valul de ură care se revarsă pe rețele de socializare. Toți cei cu școala vieții, dar fără 7 ani de acasă. L-ați văzut pe tânărul ăla din spital, care ieșise la fereastră în timp ce protestatarii îl huiduiau și spunea a murit tata de COVID. A murit și tata tot de COVID, dar iarăși nu e bine să joc acest ping-pong. Dacă mulți oameni se manifestă prin strigăte și prin ură și prin înverșunare, chiar dacă eu am trecut prin asta, nu este modalitatea de a juca ping-pong cu strigătele și cu, eu știu, cu răbufnirile lor. Eu o trăiesc, nu am nevoie. Eu, familia mea, nu avem nevoie să demonstrăm nimănui nimic. Cei care ne privesc
au atâta înțelepciune să realizeze că nu asta este calea. Să jucăm ping-pong cu ura. Dacă alții ne urăsc și ne înjură, noi să urăm, să-i urăm și să-i înjurăm. Poate cu Evlavie, dar fie iarăși dincolo de aceste manifestări. Avem nevoie să redescoperim bunul simț al credinței. Și bunul simț, nu doar din școala vieții, fără 7 ani de acasă, ci din școala vieții și a educației și a anilor de școală, și să îndemnăm pe toți oamenii să nu se lase manipulați și să nu intre în superstiție. Uitați, cu toții am admirat imaginile de acum aproape o lună, mai bine de o lună, de la Miercurea Ciuc, de la Paștele Catolic, cu oamenii distanțați în piață. A fost, s-a spus că este un exemplu de civilizație și de responsabilitate. E drept, domnule Bănescu, că acest gen de imagini există și a existat în ultimul an și în bisericile ortodoxe, chiar și la Patriarhie, în timpul slujbelor, oamenii stau distanțați. Ideea este următoarea. După această criză profundă prin care a trecut omenirea, ce se schimbă în biserică, la firul ierbii, în ceea ce privește ritualurile sau rânduielile sau relaționarea dintre biserică și enoriaș? Și o să vă rog, părinte, domnule Bănescu, să răspundeți după o scurtă pauză, finalul emisiunii. Ne întoarcem imediat. Ne-am întors, finalul emisiunii în fața ta. Ultima întrebare de astăzi, Florin Negruțiu vă adresase. O să te rog, Florin, să o reiei pentru telespectatorii care ni s-au alăturat mai târziu. Da, întrebarea de dinainte de pauză era următoarea. După acest an de criză profundă prin care a trecut omenirea, ce se schimbă în biserică, la firul ierbii, în ceea ce privește rânduielile, ritualurile, relația dintre biserică și credincioși? Eu cred că nimic nu se schimbă în sfera comunitară, oricare ar fi ea, dacă schimbarea la care vă referiți nu se produce în plan personal. Ce cred eu că s-a schimbat deja, un lucru bun, și prefer plusurile într-o asemenea zi, plusurile inclusiv ale credinței, inclusiv personale, este relația mai apropiată dintre preoți și credincioși. Vă dau mărturie despre ceea ce poate a fost deja uitat, campania umanitară anul trecut consumată în spațiul Bisericii Ortodoxe Române, probabil și, adică știu sigur că și în alte spații confesionale, o campanie umanitară fără precedent, care a adunat un cuantum de peste 35 de milioane de euro strânși în biserică, din partea oamenilor, care iată cât de puternici pot fi dacă sunt uniți și mobilizați de o rațiune solidară, infuzată cu milă, cu compasiune față de cei care suferă. Și banii s-au dus spre? Banii s-au dus spre spitale, în aparatură, în alimente, spre spitale. Și spre sărmanii de acasă, prin voluntari, în mâncare zilnic, timp de luni și luni de zile. Părinte Doboș? Noi ne convertim. Asta am descoperit, că oamenii se convertesc, dar convertirea nu înseamnă așa, doar că ne punem o broboadă, ea fie așa spirituală, pe cap. Și că după pandemie, dacă noi ne încărcam cu concertele de pe stadion, cu meciurile de fotbal de pe stadion, cu mall-urile, cu cinematografele, această pandemie ne-a regăsit și ne-a făcut să stăm cu noi înșine. Ne-a fost frică să stăm cu noi înșine și asta au descoperit credincioșii, am descoperit și noi. Dar e benefică această întâlnire cu noi înșine pentru că ne aduce la esențial și ne aduce în fața lui Dumnezeu. Și în fond ne aduce la biserică după această situație de pandemie. Adică oamenii se reconectează la rădăcinile lor din cer. Deci solidaritatea ar trebui să fie, aș spune, un fruct dulce, poate singurul fruct dulce cu care rămânem după această pandemie. Sărbătoare liniștită vă doresc și dumneavoastră și celor care ne urmăresc. Florin, mulțumesc. Domnilor, Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Adevărat a înviat.